Neața! Dacă ați văzut Paradisul de Gaming 2019, clipul cu turul camerei, să zic așa, ați văzut că aveam un NAS acolo despre care am zis că vom discuta. Voi face două clipuri legate de el. În primul, care este ăsta de astăzi, bineînțeles, o să montăm toate hardurile, SSD-urile și tot ce avem aici o să le montăm înăuntru. Practic îl configurăm pe el ca și NAS separat cum ar veni. Și prin această plăcuță de Thunderbolt 3, care are un port de Thunderbolt 3, are un USB 3.1 și un mini... ce ăsta? Un mini DisplayPort. Da, și un mini DisplayPort. O să montez ăsta în PC-ul meu și prin ăsta ne vom conecta la NAS, practic prin rețea, dar cu ajutorul Thunderbolt-ului vreau o viteză mai mare de 1 GB. Momentan rețeaua mea din casă este gigabit, adică este de 1 GB, viteză până la 1 GB, iar prin Thunderbolt 3 viteza ar trebui să fie mult mai mare. În următorul video, în cel de-al doilea, care va fi legat de network, o să-mi iau un router, pentru că cel de la RDS este varză, și o să îmi iau un switch de 10 GB cu 8 porturi împreună cu o placă de rețea de 10 GB. Bineînțeles, pentru că ce am eu un PC pe placa de bază are două porturi de rețea de Ethernet, dar sunt ambele gigabit și eu am nevoie de 10 GB. Așa că în clipul ăla vom schimba tot network-ul din casă. Cablul de rețea, când l-am instalat, spre fericirea mea, este Cat6A sau E, nu știu, oricum irelevant, ambele sunt capabile de 10 GB, deci nicio problemă. O să schimbăm switch-ul, o să schimbăm routerul și bineînțeles o să schimb Thunderbolt-ul ăsta. Voi știți foarte bine că eu am mai multe calculatoare în casă și vreau să mă conectez la NAS-ul ăsta de pe mai multe device-uri cu viteza maximă posibilă, adică care o fi 10 GB. Așa că trebuie, după cum am spus, un switch de 10 GB cu mai multe porturi. O să vedem aia în clipul al doilea despre nebunia asta. Ăsta este un hard de 4 tera din PC-ul meu de pe perete. Toate hardurile din calculatoarele mele vor fi scoase afară și totul va fi băgat în acest NAS. Deci ăsta îl punem deoparte. Prima dată am două SSD-uri de la Samsung 970 EVO de 250 de GB, sunt M2-uri NVMe-uri. Pe astea, pe ambele, le vom folosi ca și cache în acest NAS. Este cel mai nou NAS de la QNAP, se numește TVS X72XT. Imediat ajungem și vorbim și despre el. Aici am cablu de alimentare, bineînțeles, și am un mini DisplayPort la DisplayPort. Asta este cutiuța care vine cu NAS-ul în cutie și avem, bineînțeles, ghidul de instalare pe care cred că o să am nevoie de el, deci nu o să-l arunc în clipul ăsta. Niște șurubele aici. Avem un RJ45, un cablu de rețea care este Cat6A și încă două cabluri, tot RJ45 ambele, care spre uimirea mea sunt Cat5E. Deci astea sar din discuție. Acum să vorbim despre stocare. Dar prima dată trebuie să-l scot și pe ăsta de aici. Ăsta este NAS-ul, să zic așa mai smart. Are 4 bay-uri, are un display aici, câteva butonașe, are un buton prin care copiez direct de pe USB-ul ăsta de aici și, bineînțeles, butonul de power. În partea din spate avem power plug-ul aici. După cum spuneam, are două Thunderbolt-uri 3, deci nu unul. Un HDMI out pentru monitor. Avem portul RJ45 de 10 GB, Ethernet-ul de 10 GB care mă interesează pe mine. Încă două de gigabit. Avem un USB 3.0, încă un USB 3.0 acolo. Jack-urile audio, respectiv microfon și căști. Nu știu pentru ce avea nevoie de microfon, dar e aici. Un fan mic care este de la power supply-ul NAS-ului și fanul mare care răcește tot. După cum ziceam, în față avem 4 bay-uri care se desfac foarte ușor. Au chestiile astea de jos de aici, apeși odată în jos, de ăsta ridici sus și în momentul ăsta doar ai tras afară și ăsta este bay-ul pentru hard. 3 versiuni ale acestui NAS, ăsta de 4 bay-uri care este 472 XT, a doua variantă are 6 bay-uri pentru 6 hard discuri care este 672 XT, iar cel de-al treilea model are 8 bay-uri, deci poți pune 8 harduri și se numește 872 XT. Hardware-ul dinăuntru din ele diferă de la model la model. Ăsta de aici, pe care l-am eu cu 4 bay-uri, are un procesor dual core la 3,1 GHz de la Intel Pentium, este bineînțeles generația 8-a, se numește Gold G5400T, cu un GPU integrat Ultra HD 6104 GB, are doar 4 GB de RAM. Eu ulterior o să îi fac oricum upgrade probabil la 16 sau 8. Vreau să vă spun, pentru cei care nu știu, hardware-ul din NAS-uri este relativ diferit față de hardware-ul din PC-uri. Eu nu am nevoie în acest NAS de Threadripper sau de i9-ul pe care l-am eu în PC, pentru că NAS-urile în general sunt proiectate pentru a îți ține media în ele, a edita de pe ele, a lucra, a ține o informație. Nu sunt făcute cum sunt serverele normale. În momentul în care vrei să-ți deschizi un server pentru un joc, acolo ai nevoie de hardware puternic ca să poată duce acele 11 milioane de conexiuni în același timp. Eu o să am, eu știu, 3, 4, 5 conexiuni la el
el în același timp, unde hardware-ul din el în momentul ăsta ar fi îndeajuns, n-aș mai trebui să mai fac nimic. Însă eu vreau pentru că sunt eu fanatic și vreau să-i fac upgrade la RAM. Ideea este că în momentul în care folosești SSD-uri ca și cache, după cum am spus, are două sloturi de M2 NVMe-uri, o să le montăm imediat, ai nevoie de mai mult RAM. Însă, pentru 500 de giga de stocare cache, ai nevoie de 1 giga de RAM. Eu în momentul ăsta am 4 giga de RAM. Nu am fost sigur de chestia asta pentru că eu știam din informațiile mele generale că ai nevoie de mai mult RAM ca să-ți suporte 500 de giga de cache. Însă, modelele astea noi de la QNAP, fiind făcute așa, băieții de la QNAP mi-au răspuns și mi-au spus că nu e nevoie. Mi-au dat un grafic în care arăta că pentru 500 de giga de cache ai nevoie de 1 giga de RAM. Noi avem 4 în momentul ăsta, deci până să-i fac eu upgrade, vor fi perfecți ăștia. Tocmai am realizat că nu am spus ce hardware o să bag în el și mă gândesc că sunteți curioși, nu? Unde mi-e capul, frate? Avem aici 4 harduri. Sunt de la Western Digital Red Pro de 6 tera fiecare. Deci avem 1, 2, 3, 4. 24 de tera. Deci atât voi avea în NAS-ul ăsta după ce o să termin de instalat. Nu este foarte mult, dar este destul. O să vă spun și de ce. Un clip de-al meu în momentul când îl film. Uite, de exemplu ăsta. După ce am terminat tot de filmat, în general, aproximativ, cu plusuri, cu minusuri, undeva cam pe la 500 de giga îmi ocupă doar ăsta. Vom face RAID 5 pentru că vreau viteză și siguranță, să zic așa. Așa că din ăștia 24 de tera, 6 vor pica din schemă. O să rămân cu 36, 18 giga. 18 tera. 7200 de rotații pe minut, 256 de megabytes cache. Sunt harduri expres făcute pentru NAS-uri de astea. Așa că până nu le stric, că nu știu ce, în ultima vreme am cam mult ghinion la stricat de harduri, frate, nu știu ce se întâmplă. Așa arată tot dezgolit și dezbrăcat. Ăsta e controllerul pentru Thunderbolt. Așa că acum va trebui să scoatem PCB-ul afară ca să pot să montez M2-urile. Sau nu am eu loc pe aici pe undeva. O să încerc, poate reușesc cumva să mă bag pe aici prinăuntru și să le desfac, să le montez așa. Chestia asta nu o faci toată ziua oricum. Că mi-am prins degetul. Gata. Am montat SSD-urile pentru cache, ambele aici frumos. Așa, ridicăm ăsta sus și este montat. Așa că l-am pus foarte rapid să se instaleze, nu a durat procesul foarte mult și imediat sistemul de operare din NAS a putut fi accesibil și după cum vedeți n-am putut să intru în el. După care am mers pe PC și am downloadat QFinder Pro, este programelul celor de la QNAP prin care găsești NAS-urile. După ce s-a instalat toată treaba, am ajuns la login screen unde trebuie să fac un account, bineînțeles, și am ajuns în web app-ul NAS-ului. Însă eu a trebuit să instalez add-on-ul ăla de Thunderbolt, plăcuța aia, în PC-ul meu. Deci, în sfârșit, mi-a ajuns cablul Thunderbolt pentru că așteptasem după cablu. Eu aveam impresia că am un cablu Thunderbolt aici în casă, dar până la urmă nu știu ce s-a întâmplat, ori l-am pierdut, ori nu l-am avut deloc, pentru că nu-l găsesc, așa că trebuie să comand unul. Am așteptat 3 zile, pentru că, na, în perioada asta sărbătorilor e nebunia curată, așa că a ajuns, acum hai să montăm NAS-ul la PC și să-i dăm drumul la toată treaba. Așa, bun, deci o să-l punem aici momentan. Ideea este că noi îi conectăm curentul, bineînțeles, așa, iar chestia interesantă și cam nașpa în același timp, aș te spune, este faptul că el fiind NAS, adică Network Attached Storage, are nevoie neapărat să fie conectat la network. Deci nu îl poți conecta la PC doar prin simplu cablu Thunderbolt și să zici, bă, gata, îl folosesc pe post de hard extern. Nu merge, deci el trebuie conectat la network. Iar eu, momentan, după cum ziceam, având doar 1 gigabit network-ul, viteza prin care transferul se poate face prin rețeaua de 1 gigabit este maxim 113, 100 și un pic de mega, ceea ce este foarte puțin, dar acum mergem și conectăm Thunderbolt 3-ul prima dată aici la NAS. Acum el pornește, durează puțin până pornește, nu e ca un PC normal, până își face el toate chestiile alea. Deci trebuie mutat de aici, bineînțeles, nu o să-l țin aici în cameră, pentru că nu pot. Mie îmi place să fie cât mai silent, cât mai sta și mă cam enervează uneori când caută câr. Deci în sfârșit, după aproape 2 zile de uitat pe net și de chin, mi-a căzut și complet toată rețeaua din casă. E prima dată când lucrez cu conexiune Thunderbolt și e o nebunie curată pe Windows, frate. Mă gândesc, nu am nimic de la Apple, dar cred că pe Apple nu e așa pentru că e conexiunea lor și n-ai nevoie de adaptoare și de etc. Doar bagi cablul și mă gândesc că merge. Însă, după toate problemele pe care le-am avut, fixul a fost foarte, foarte simplu, frate. Am dat un reset la router, am dat un reset la NAS.
Q-Finder-ul de la QNAP a găsit automat cablul, conexiunea și m-a ajutat și a făcut practic singur toate treburile, toate setările, toate ajustările. Mi-a cerut la un moment dat să accept schimbările din Windows PowerShell, tranziția de IP și toate chestiile alea și până la urmă văd că s-a conectat. După ce a terminat acest proces automat, practic a mers foarte simplu. Nu știu ce s-a întâmplat, a trebuit eu să mă chinui o zi întreagă doar cu conexiunea asta și n-am putut să o fac să merg. Nu știu. Însă chestia importantă e că s-a făcut singur și mă gândesc că ăsta este procedeul principal, procedeul normal. Conectezi internetul la NAS, conectezi cablul Thunderbolt în spatele NAS-ului, îl bagi în PC și în momentul ăla Q-Finder-ul trebuie să-ți detecteze conexiunea și să facă singur setările, după care ar trebui să meargă. Acum, chestia șmecheră a fost că în momentul în care ai conectat și Thunderbolt-ul, o să vă arăt imediat, să deschid aici Network Sharing Center, în momentul în care intri la adaptoare, pe placa mea de bază asta X299 Prime Deluxe de la Asus, care practic sunt cele două porturi de Ethernet de pe placa de bază. În momentul în care tu conectezi PC-ul la switch și NAS-ul tot la switch, în momentul ăla tu ești conectat printr-un port de asta de Ethernet la net și la NAS. După ce conexiunea de Thunderbolt este terminată, este completă și așa mai departe, îți apare încă una, care la mine este Ethernet 4, după cum vedeți. După ce conexiunea de Thunderbolt a fost completă și tot în regulă, viteza mea de transfer de fișiere de pe NAS pe PC, pe SSD-ul M2 NVMe care are citire și scriere 2 GB, deci nu e nicio problemă, nu avea niciun bottleneck, era tot de 113 MB, adică transferul maxim relativ pe care îl poți primi printr-o conexiune gigabit. Și nu știam de ce. Și până la urmă am realizat că conexiunea gigabit trebuie dezactivată, Ethernet 3-ul ăsta de la mine, și rămâne doar Thunderbolt-ul activ. Iar în momentul ăla s-a schimbat toată treaba, vă dați seama, așa că o să intru pe NAS și să iau un fișier de pe undeva, unul mare. Hai să luăm pe ăsta de aici, care are 8 GB 71. Dacă luăm și îl copiem pe desktop, care este M2-ul, vedem că copiază cu 680-685 pe acolo, pe undeva, pe secundă, ceea ce este enorm, frate. Deci în momentul ăsta poți edita ce vrei tu direct de pe NAS. Și o să îl copiem înapoi, îl ștergem prima dată de aici, de fapt nu trebuie să-l ștergem, îi dăm overwrite, îl copiem înapoi ca să vedem și cu cât copiază pe NAS. După cum vedem, avem viteză un pic mai slăbuță, deci undeva pe la 500 și ceva de mega, pentru că scrierea pe RAID 5 este un pic mai slăbuță decât citirea, bineînțeles. Așa că după cum vedem, experiența de edit este inedită. În momentul în care îi dai space să înceapă playback-ul, nu face lag, nu se blochează, nu pierde frame-uri, deci poți edita perfect de pe NAS fără să mai ai absolut nimic pe harduri. Nici măcar nu mai am hard conectat în unitatea centrală. Deci absolut tot ce folosesc în acest edit, inclusiv proiectul, laturi, fișiere, tot este pe NAS. PC-ul îl folosesc doar ca și workstation și asta este. Plus că pot folosi 2, 3, 4, 5 clienți în același timp care pot edita de pe NAS-ul ăsta. Fișierele sunt toate fișiere 4K la 150 de MB de pe GH5-ul meu. Deci playback-ul este, după cum vedeți, în rezoluție full, după cum spuneam, fără nici o problemă. Abia aștept să fac rețeaua de 10 GB ca să pot să-l iau de aici, pentru că nu-mi place că e lângă mine și face gălăgie, dar în momentul în care îl conectez prin 10 gigabit, prin rețeaua de gigabit, va fi la distanță, nici nu o să-l mai văd, așa că cam ăsta a fost primul clip pe care l-am făcut despre NAS. După cum ați văzut și voi, este superb, este o bestie. Prețul nu este foarte mare, dar nici nu este foarte mic, însă când vorbim despre servere și NAS-uri și chestii de genul ăsta, prețurile sunt destul de mari. Doar enclosure-ul, adică doar NAS-ul fără hardware, fără M2-uri, costă undeva în jur de 1100-1200 de euro, ceva de genul, ceea ce pentru mulți poate pare un preț cam mare, însă vă garantez că nu este, pentru că vine cu două porturi de Thunderbolt, ați văzut și voi, vine cu port de 10 GB pentru Ethernet, iar în momentul ăla ați văzut diferența de copiere, de la normal pe 1 gigabit unde copiază cu 113-120 de mega pe secundă maxim, la Thunderbolt unde copiază cu 700, 600-700. Deci e diferență enormă, vă dați seama. Pentru că tu te poți juca direct de pe el dacă vrei. Poți să copiezi, să editezi, să te uiți la filme 4K de pe el, tot ce vrei tu. Iar în același timp ai și siguranța că nu-ți pierzi datele. Dacă un hard se strică, efectiv l-ai luat afară, l-ai schimbat, ai pus altul înapoi, el își resincronizează RAID-ul, își completează, își reface înapoi tot și tu nu pierzi nimic. Pentru mine, vă spun sincer, ăsta a fost motivul pentru care l-am luat. Stăteam cu frica aia că dacă îmi pușcă un hard, dacă nu știu ce, și rămân fără toate filmulețele pentru YouTube, rămân fără toate datele pe care le am. Am foarte multe chestii sensibile de care trebuie să am grijă foarte mare, iar dacă un hard s-ar fi stricat, am eu backup pe celelalte PC-uri, dar
cine știe, poate n-am făcut backup sau poate n-am copiat exact chestia aia sau ultimele chestii pe celelalte calculatoare și atunci s-a stricat sau da, nici n-ai de unde să știi. Însă cu un RAID chestia asta se schimbă. Doar dacă prin nefericire maximă se strică 2 harduri, atunci am cam belit cariciul. Sperăm că nu se întâmplă așa ceva, pentru că e foarte rar treaba asta oricum. După cum am spus, conexiunea prin Thunderbolt pe Apple va fi mult mai simplă, însă pe Windows pe mine m-a chinuit puțin, nu știu de ce, pentru că după o zi întreagă de chin și n-am rezolvat nimic, următoarea zi doar am băgat cablul și a început și a făcut singur treaba. Spuneam în clipa din ori, am dat reset la router și la NAS, a trebuit să-l reconfigurez din nou. Dar a mers și na, ați văzut și voi rezultatele, poți edita perfect pentru cei care fac videografie și nunți și evenimente și YouTube și așa mai departe, poți edita plane de pe el. După cum ziceam, te poți juca de pe el, poți uiți la filme 4K și așa mai departe. Însă, următorul clip va fi legat de rețeaua mea din casă. Eu am în momentul ăsta gigabit, dar vom trece pe 10 giga pentru că NAS-ul e ok prin Thunderbolt, da, că e aproape lângă tine, nu știu ce, însă cam face gălăgie, pe mine mă enervează, vreau cât mai silent posibil, în special în momentul în care caută ceva și lucrează, face știți voi sunetul ăla când caută hardul, când umblă capul pe acolo și citește de pe discuri, așa că o să-mi iau un switch de 10 giga și vom conecta atât calculatoarele cât și NAS-ul la switch-ul ăla de 10 giga prin cabluri Cat6A și vă dați seama, pot să mă duc până în capătul blocului și să-l pun, o să-l pun undeva prin dulap, nici nu știu, undeva separat. Gata, prea multă vorbărie. Ăsta a fost clipul, sper că v-a plăcut. Dacă sunteți interesați de NAS, îl aveți jos în descriere, este primul link. Mergeți acolo și puteți să-l cumpărați în caz că vreți. Sunt mai multe versiuni, au mai multe modele și cu mai puține bay-uri și cu mai multe bay-uri. Dacă vreți cu 2 harduri, dacă vreți cu 8 sau eu știu cu 4 sau na, aveți acolo mai multe detalii, mergeți și vă faceți voi treaba acolo. Păi ce să vă zic, sărbători fericite și ne vedem în următorul clip. V-am pupat și nu uitați să dați un follow pe Instagram, un like la clip, un comentariu și Merry Christmas, ho ho ho!